Zimbrul Carpaților. Așa era poreclit în copilăria mea automobilul ce se construia la Câmpul Lung Mușcel. Iar acest lucru nu este doar propagandă comunistă. Mașina chiar având calități pe care alte mașini în epocă nu le-a avut. Privind la aceste mașini de teren, nu poate să nu te doară sufletul că uzina a fost închisă în 2006, noi având poate cel mai bun SUV al momentului atunci, când alte țări cu tradiție în construcția de automobile nu aveau. Iar acum, lumea este într-o continuă expansiune pe acest segment, iar noi românii, din păcate, nu putem decât să privim, neputincioși, cum puteam să fim lideri pe această nișă, dar nu am făcut-o. Uzina mușceleană avea să producă automobile începând cu 1957, atunci când au început să asambleze modele IMS 57, M59 și M461. Însă uzina exista cu mult timp înainte, dar a avut cu tot o altă activitate, respectiv ocupându-se după încheierea războiului cu reparații ale mecanizatelor ce aparțineau armatei române. Astfel, având o deschidere tehnică, în anii 50 au demarat producția de motociclete pentru uzul civil, iar abia apoi au trecut la automobile de teren. Totuși, până la modelul Aro din gama 24 mai era un drum lung de parcurs. Acesta a luat naștere în 1969, după 6 ani lungi de proiectare, și avea să fie produs într-o gamă foarte largă de caroserii și de utilizări. Totuși, cel mai apropiat model, ca și concept de SUV-urile moderne, avea să fie versiunea 244, care venea cu 5 locuri și 4 uși pentru pasageri. Mașina era atât de bine văzută în acei ani, încât până și președintele țării utiliza una în deplasările sale oficiale. Automobilul era de o rezistență proverbială, iar suspensia independentă și foarte capabilă făcea acest automobil să fie foarte util atât pe șosea, cât și în afara drumurilor, loc unde pur și simplu excela. Modelele Aro veneau într-un format de construcție care permitea fie tracțiunea pe puntea din spate, fie de cele mai multe ori integrală, unde alături de garda la sol înaltă ajutau aceste automobile să ia în piept cele mai variate tipuri de teren. Din păcate, pentru românul de rând, mașina a fost foarte inaccesibilă, deoarece o foarte mare parte a producției, 90%, pleca în acei ani la export. De altfel, aprecierea pe plan extern a fost foarte puternică, motiv pentru care Aro a fost asamblat și de alți producători, mașina fiind construită și în Portugalia, Spania, Brazilia și chiar în Cehia. Automobilul a fost echipat atât cu motoare alimentate pe benzină, cât și diesel, atât de proveniență autohtonă, cât și având motorizări importate de la alți producători externi. Motoarele pe benzină românești care au echipat acest automobil erau de 2,5 și 3 litri cu 4 cilindri în linie, aspirate pe carburator și generau 67, 83 și respectiv 95 de cai putere, însă modelul a primit și motoare de la Toyota, Chrysler, Ford, unele chiar având cilindrei ce urcau până la 4 litri și un format cu 6 cilindri în V. Pe parte de motorizări diesel, acestea au avut cilindrei cuprinse între 2,4 până la 3,8 litri și au fost toate construite în format 4 în linie. Acestea au fost atât cu admisie naturală, aspirată, cât și turbo și erau atât producție autohtonă cât și externă. Astfel, pe Aro puteai găsi motoare de la Peugeot, Toyota, Perkins sau Andoria, asta să enumerăm doar câteva motorizări de proveniență externă care au echipat acest automobil de teren. Un Aro echipat cu motor diesel punea la dispoziție între 68 și 103 cai putere, suficient, însă fără a oferi calități de sportivitate. Acest lucru se datora și greutății, Aro nefiind niciodată un automobil ușor, cântărind peste 1,6 tone, dar putând urca și până la valoarea de 2 tone. Transmisia ce se găsea și pe acest automobil era una robustă, cu 4 sau 5 rapoarte, manuală și mai rar au existat și versiuni cu cutii automate cu 4 viteze. După cum ușor se observă, Aro a fost mereu într-o continuă îmbunătățire, upgrade care a făcut mașina și mai apreciată de la o versiune la cealaltă. Păcat însă că statul român, care era proprietarul de atunci a uzinei, a dezmembrat-o și a vândut-o la fier vechi, considerând mașina depășită tehnologic și compania mergând în pierdere financiară. Dacă acest lucru nu s-ar fi întâmplat, astăzi am fi vorbit în alți termeni de Aro, care a fost mulți ani unul dintre cei mai buni fabricanți de automobile de teren din toată Europa.